tu ce părere ai de ce s-a întâmplat cu Ionuț și Ștefan? Crezi ce spune Ionuț? Nici nu-mi place să judec un om înainte să-l cunosc. Dar tu ce simți când ești cu el? Că e sincer cu tine? Nu știu, că nu stăm nici mult ca să-mi dau seama cum e el. Că n-ai normal ca acolo cu băieții să fie altfel, că e cu băieții și aici să fie diferit. Dar nu mi se pare că e fals. Și ce părere ai avut de ce a spus el că nu se consideră într-o relație? Păi încă ne cunoaștem. Nu știu ce să zic asta, că a fost așa cu dus întors. Da, să nu-ți faci nici tu prea mari așteptări. A, nu. Ca să nu suferi după. Nu sunt genul să sufer. Adică să fie ceva foarte comandă. Important ca să sufer, dar nu cred că o să sufer aici. Nu e un capăt în lume și dacă nu o să fie aici, o să fie afară, probabil cu altcineva. Mă disper. Vedem și când a intrat fata cea nouă, că poate să intre o fată pentru cineva anume, cum se comportă și atunci. Dar nu mi-ar părea rău, adică, na, dacă el ar pune botul ăsta, e problema lui până la urmă. Da, dacă s-ar întâmpla asta, n-ai pierdut nimic. Normal. Înseamnă că nu a fost să fie. Da, nu a fost pentru tine, ci că meriți mai mult. Nu cred că o să sufăr pentru nimic, că eu am avut relații serioase, adică nu compar acum ce se întâmplă aici cu relații de 3 ani sau de 2 ani sau de 8 luni, că totuși timpul ăla n-a trecut așa. Eu mă aștept să fac genzinte fata cea nouă să se ducă să stea între... să o bage la băieți. Da. Păi dai casă. Seama că și ea o să ceară date-uri, poate o să nu, vrea să... Nu, s-o leși cu toți acolo în casă. N-ar fi rău. Nu mi-ar părea rău de nimic. Eu aș vrea să văd cum se comportă. Da, dar nu numai cum se comportă, privirile, tot vreau să văd. Înțeleg multe și din alea. Normal. Da, cumva ce s-a întâmplat ieri a pus-o pe gânduri și pe Ștefania, chiar dacă ea este foarte reținută. Adică eu sunt convinsă că ar avea mult mai multe de spus, dar nu o face, că așa e firea ta, nu? Da. Nu, la vine, eu zic că ar fi frumos să spui tot ce crezi tu. Păi spui ceea sincer. Ce simt, dar sunt foarte spune, sinceră, că acolo, mereu cum, sunt sinceră. Foarte multă reținere acolo. Nu e adevărat. S-a văzut. Eu spun că s-a văzut acolo, că era foarte reținută. Adică zici ce te doare, ce te doare pe tine. Zi exact. Uite, eu am zis. Poți să zici. Păi nu, mai am nimic de zis. Am zis ieri ce aveam de spus în momentul acela. Adică lui Ștefan, ai vrea să-i spui ceva în plus față da, de... Da, asta zic, dacă... Bun, și cum o să continue... Cum o să continuați voi doi în competiția asta? Adică începând de, nu știu, de la ora 16 când se termină emisiunea, cine... cere primul date, ca să știu, că la cât de încordați sunteți acum, evident că nu o să vă plecați de aici cerem de mână. Cerem câte un date, bănesc cu o altă fată sau cum? Păi, da. O, amândoi putem să cerem un date. Ia cu un băiat? A, de, separați. Da, putem face și chestia asta. Să vedem. Da, ia spune-mi tu, Ștefan, că, repet, la ea lucrurile sunt un pic mai clare, că nu... Am tot, ai văzut, la vine, eu ți-am spus, ok, gândește de Dori, el spunea, gata, să meargă la țară, că uite, n-am discutat. El a avut foarte repede să lămurească niște lucruri, foarte repede, că suntem un cuplu, foarte repede v-ați pupat. Ștefan, când ai început să te gândești că, măi, oare nu cumva m-am grăbit? Duminică, când am stat toată ziua. Duminică, da. Adică de o săptămână da, tu... când am stat... Nu, de atunci am început să mă gândesc la chestia asta. Și când am avut oportunitatea și am intrat iar din nou la ele în casă, i-am zis și ei. Ce i-ai spus? Că uite, i-am zis că trebuie să o luăm mult mai încet, pentru că ne-am grăbit foarte tare. Și să începem să ne cunoaștem. Știi că ți-am zis pe bancă? Da, mi-ai zis că trebuie să ne cunoaștem mai bine. Și am zis că dacă e să nu fie, asta e. Da, duminică, atunci când ați stat multe ore împreună, ai simțit că, de fapt, nu voiai să fii neapărat acolo și că ai fi vrut să fii și tu mai liber să mai vorbești cu altcineva? Nu. Chestia este că de câte ori intru în casă, hai ca să spun, ca să hai să spunem. Fost eu până acum. De câte ori intru în casă la fete, Cătălina seamănă foarte mult cu fosta. Doar că fosta avea părul lung. Exact același tipar. Și de câte ori văd pe Cătălina, nu știu, mă dă cam de peste cap. Toate chestiile.
ți-ai dori o întâlnire cu Cătălina? Nu neapărat cu Cătălina, doar că seamănă foarte mult cu fosta. Și în momentul ăla se rupe filmul? Da, nu știu, mă cam dă peste cap acolo. Bun, da. Ai văzut lucrul ăsta de când ai intrat în casă? Da, am văzut și de asta am zis că, mă, să nu mai aleg, adică tot gen fost. Hai să aleg alt gen de fată, cum ar fi Lavinia, mult mai cu minte, mult mai liniștită. Să încerc și altceva. De ce ai ales-o tu pe Lavinia? Pentru că, nu știu, am văzut-o cea mai cu minte, cea mai sensibilă. Ți-a plăcut? Da, și mi-a plăcut chiar. Și chiar, da, și îmi place de ea. Nu, dar îmi place de ea. Că nu e foarte plăcut, dar Lavinia, crede-mă, îți face mult mai bine să afli acum lucrurile. Dar nu mă deranjează. Dar mie îmi place de ea. Ar trebui să te deranjeze, nu serios. Nu mă deranjează. Adică, eu în locul tău m-aș simți un pic jignită. Nu știu, doamnelor, cum vedeți? Adică, doamna Ana. Da, să știți că îmi pare foarte rău pentru că relația se finish acum. Ar fi mai bine. Da, pe de altă parte, e bine că spune. Eu te felicit. Și e foarte bine că fii spune. Fii sincer măcar acum. Asta am zis ca să fii sincer tot. Măcar acum, să nu încurcăm pe Lavinia măcar, știi? Și nici pe tine. Păi nu, nu încurcăm nimic, pentru că eu oricum tot pe ea vreau să o cunosc. Adică mie îmi place genul ei de fată, doar că v-am zis. E un gen. Îți place genul ei de fată, dar trebuie să-ți placă fata. Păi îmi place și fata. Dar trebuie să ne cunoaștem, adică prea repede am făcut, prea repede ne-am dus. N-aș vrea să se supere Ștefan pe mine, dar duminică chiar m-am uitat la ei așa, dar l-am văzut un pic mai reținut. Da, păi asta am și zis. Toată lumea l-a văzut, da. V-am spus, am citit și eu comentariile. Și știi ce a mai remarcat cineva? Ceva apropo de comentarii. Că duminică tu ai fost singurul din casă care voi să pleci mai repede în casa băieților, să te întorci mai repede acolo, să se termine odată. Nu știu dacă chiar vreau să plec cel mai repede, pentru că m-am jucat cu toate fetele în casă, am făcut glume cu toate fetele. Nu cred că eu vreau să plec în casa băieților. Poate că așa a apărut de afară, nu știu exact, dar doamnele că m-au văzut, adică au văzut că am fost foarte bine dispus în casa fetelor. Eu zic că ți-a făcut bine sinceritatea da, asta și ție, păi, și ție, Lavinia, o să ai timp să te gândești. Acum poate că au venit așa foarte brusc adevărurile astea, dar gândește-te bine. Da. Și uită-te la cine mai e în casă, ascultă-l, cere date-uri cu ceilalți băieți. S-ar putea să vezi în cu totul altă lumină ce ți se întâmplă acum. Scurtă pauză, dar ne întoarcem.